Salutare și bine v-am găsit la primul episod din Skywars. Dacă vreți, mapa se numește Hypixel Pocket Alpha. Îl găsiți pe server for Minecraft. De asemenea, eu l-am găsit pe ăla. Și o să ne jucăm Skywars. Sunt mai multe servere. Bullet Battle, Survival Games, care e decât o mapă, nu sunt multe. What the fuck, un bikini. Skywars, Simon Says, cred că așa se pronunță, și Brawl PvP. Și noi o să facem primul episod din Skywars. O să ne jucăm noi. Server destul de șmecher, dar decât o mapă. Nu sunt mape random, decât o singură mapă. Dar e destul de șmecher. Și Bullet Battle, m-am jucat și eu, n-am câștigat deloc. Nu știu prea bine engleza, fiindcă am decât 11 ani. Oh my god, intrăm. Hypixel Pocket Alpha. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like, fiindcă mi-ar plăcea foarte mult. Ok. Și noi trebuie să ne omorâm între noi. Și putem să punem chestii. Putem să ne craftăm. Aici e chestia ascunsă. Nu-i nimic. Da. Oh my god. Deci am venit aici degeaba, oameni buni. Bine, cred că 3 lemn. Nu pot să iau și de la copaci. Adică nu știu deloc mapa. Ce fac? Ba, da, v-am păcălit. Mai m-am jucat decât o dată. E aceeași mapă. Mori! Cristelnița. Cristelniței. Hai să mai ne jucăm o dată. Suntem pielea acolo. Ce faci, mă? N-are cugș. Are și o găurică. Hai să băgăm mâna în găurică să vedem ce este. Suntem spartani noi. Faci, mă. Noroc, mă. Bulgări. Bulgări. Apple. Lemn. Bulgări. Și sabie de piatră. Nu trebuie să ne ducem noi. Hai să facem așa. Hop. Să vedeți cum e jos? Să vedem ce e aici. Nu! Da, mă. Încă o dată și gata. Pe bune, chiar câștigam, dar acum sunt proști ăștia acum. A intrat din ce în ce mai mulți proști. Și o să fac și videoclipuri cu Bullet Battle
Pentru că mie îmi place foarte mult, dar unele chestii chiar nu le înțeleg. Oh my god! Da, sunt și alte mape, what? Șmecher. Chiar nu știam, eu credeam că sunt decât mapele astea. Oh, ce-am găsit eu aici. Hai să vedem. Apple, casă. Mamă, dar ce mai e asta? E altă mapă. Și cam atât. Gata, acum putem foarte buni. Acum avem toporul ăsta de... Hai mă! Pițipoaincu! Pițoaincu! Deci Samuel nu e pentru că nu m-a intrat săracul. Ce faci, cu? Toți. Hai, fă! Sări! Ce prostă e! Oh! Da-la cu bulgarii mine pus. Hai, mă! Hai repede! Op, suntem aici. Ce e aici? Bulgari. Să nu vină. The snowman. Nu mai știu cum era muzica, dar era șmecheră. Ok, am fost ales și o să mă mor, deci... Bine, papa. Da. Și nu uitați să apăsați butonul de like, fiindcă acum mănânc și a venit mama mea de acasă, că nu fică de la bucătărie. Era un pic liniște până a venit ea. Deci sper să nu mă fi deranjat, să deranjeze videoclipul, pentru că, da, e mama mea. Bun, eu am fost Alex împreună cu nimeni, adică am fost decât eu. Deci, da. O să mai fac și videoclipuri așa, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Deci, pa, pa. Max și altele, de fapt, nu e asta.